făcut. Desert. Un desert, mă duc să mănânc desert. Abia aștept că trebuie să mănânc și eu. Bucuria Ioanei. Am nimerit-o pe asta mică. Fantastic. Ce să învățăm tatăl nostru, malai. Atunci am început să ne dăm seama că, de fapt, dacă misiunile sunt mai departe, sunt poate mai ușoare. I like this task. I like eating. Hello. Hello. Here? Yes, okay. Chandon. Chandon. Yeah. Pe carton era că trebuie să preparăm acel desert, chandon se numește, 3 porții din acel preparat și abia după ce vom termina de mâncat preparatul, vom primi indicații pentru următoarea misiune. Okay. We put ice? Yeah. Punem un strat consistent de gheață, după care luăm un fel de porumb dulce, după care niște boabe de fasole. A little bit ice. Ice? Yeah. Okay. Încă puțină gheață care să acopere. I'm very good in the kitchen. Yeah. Am umplut bolul cu lapte de cocos, după care am completat cu 2 polonice de zahăr brun. Ok, this one is for you. Thank you so much. Musa. Ea trebuia să fie prima care gustă, pentru că ea avea poftă. Noi nu știam ce e ca să avem poftă de el. Practic e un fel de ciorbă de gheață. Și trebuie să mâncăm pe tot. Ok, hai, next. Very good. Oh. Easy, easy. Desertul nu e nici să te plângi. Nu poți să zici că vai, ce nu știe ce nasoleală ai mâncat, dar nu înțeleg de ce le place chestia asta așa de mult. O leșie dulce, ciorbă de gheață. Nu rea la gust. Adică o combinație bună, dar e imposibil să mănânci toată gheața aia. Păi nu trebuia să mănânci gheața. Doar conținutul ăla dulce. Nu stătează meste cuburi. Mănânc gheața asta, mâine mă bag perfuze. Păi nu mânca gheața. Eu am crezut că trebuie să mănânc gheața și am băgam și gheață în gură. Să mor tu că tu ai crezut că trebuie să mănânc da, gheață. Da, mă, da, am crezut că trebuie să mănânc gheața și am și mâncat o grămadă gheață. Ei, iar cum? Nu ți-ai rupt dinții în ea, cum? Părmai gheață așa? But it's good, I'm proud of. I'm proud that I cook this. Yeah. Și ți-a plăcut gheața? A fost foarte bună. A fost foarte. Ce dracu să mai zic acum? Nu ești când leap și am... Odată-s prost eu. It was nice to meet you, Molica. Nice to meet you. Thank you. You'll be a